Bine v-am regăsit, oameni frumoși! Astăzi am să vă fac citirea tarotului general, dar și surpriza cărților normale pentru săptămâna ce va urma, săptămâna 2-8 mai 2022. Să vedem ce schimbări, ce situații mai apar pe toate planurile. Planul profesional, cel financiar, dragostea și sănătatea dumneavoastră. Să vedem cum veți fi aspectați în săptămâna ce va urma. Dar înainte de toate, să vedem care va fi surpriza generală, care va fi energia generală pentru săptămâna ce va urma. Haideți să vedem care va fi surpriza pentru dumneavoastră, energia, de fapt, săptămânii. Și avem energia săptămânii, doiul de bâte. Voi se pare că în săptămâna ce va urma sunteți, voi așteptați ceva, de fapt, de mai mult timp. Acest doi de bâte spune că până la urma urmei, vedeți, cineva poartă aici ceva în mână, vine să vă dăruiască ceva. Poate fi o relație care apare un pic la distanță și acest personaj vine către dumneavoastră, această persoană, sau ceea ce așteptați dumneavoastră va veni în săptămâna ce va urma. Cred eu că, nu știu de ce simt în ziua de marți, ceva va veni către dumneavoastră. Sunteți într-o așteptare, așteptați o veste, ceva să se întâmple și se pare că așteptarea pe care dumneavoastră o aveți într-un anumit plan, se pare că va veni către dumneavoastră. Haideți să vedem pe toate planurile. Planul profesional, cel financiar, dragostea și sănătatea în săptămâna 2 mai, 8 mai 2022. Haideți să vedem. Planul profesional, financiar, dragostea și sănătatea dumneavoastră, dragii mei. Haideți să vedem ce vrea să spună planul profesional. Avem un 7 de spade. Dragii mei, fiți atenți în săptămâna ce va urma. Nu știu, dacă faceți un contract, semnați cu cineva un contract într-o afacere, poate că la locul de muncă să nu aveți parte în săptămâna ce va urma de cineva care vă minte cu ceva. Parcă voi simțiți că cineva vă minte cu ceva, poate pentru unii să aveți parte de o trădare sau poate că această energie deja a avut loc. Haideți să vedem ce se întâmplă cu acest 7 de spade pe planul profesional. Se pare că aici ceva nu prea este în regulă. Și haideți să vedem despre ce va fi vorba. Avem un 10 de bâte care arată că dumneavoastră aveți o greutate, există o problemă. Poate că aici ne regăsim cu persoane care, știu eu, voi v-ați pus nădejdea în cineva să vă ajute undeva, poate ceva cu un loc de muncă și poate că acea persoană v-a mințit, v-a manipulat, că mâine, că poi mâine, nu știu. Și 10 în general, cifra 10 încheie un capitol. Haideți să vedem, să mai punem o carte. Poate că voi sunteți într-o așteptare. Să vedem ce se întâmplă. Și avem împărăteasa din arcana majoră. Deci ceva se va încheia în săptămâna ce va urma. Ori poate că dacă a avut loc o trădare, ori dacă voi ați fost într-o așteptare, pentru că avem și energia doiului de bâte care vorbește despre o așteptare, că voi sunteți într-o așteptare să așteptați ceva, acest 10 de bâte, acest capitol se va încheia de stres, de oboseală, de neliniște și avem împărăteasa care vorbește că cineva o să vă ajute. Eu zic că totuși pe planul profesional lucrurile se vor clarifica și văd o renaștere. Ce înseamnă renașterea? Un nou loc de muncă, poate să plecați de undeva și să începeți ceva nou. Eu cam așa văd. Trebuie să fiți un pic atenți, v-am spus, este o atenționare. Dacă faceți vreo tranzacție, oameni buni, fiți foarte atenți ce faceți și ce semnați. Dar după cum văd că dacă apare renașterea, poate că vă veți da seama la ceva și până la urma urmei renunțați și poate că faceți altă dată sau cu altcineva.
Deci totuși, pe planul profesional, această luptă, această încredere în care dumneavoastră ați avut-o în cineva și parcă, nu știu, v-a mințit, că te angajezi mâine, că poi mâine, că răspoi mâine, nu s-a rezolvat, iată-te că poate să apară altcineva, poate chiar o femeie, aici cu împărăteasa, să o las, să zic așa, de la capăt și lucrurile se vor rezolva, zic eu. Eu zic că totuși cu împărăteasa veți renaște. Să vedem cu finanțele cum veți fi în săptămâna ce va urma și avem aici luna din arcana majoră. Fiți un pic atenți la oamenii care vă vorbesc sau aveți dușmani ascunși pentru că dumneavoastră aveți o situație bună financiară. Și să auziți așa dușmani care vă vorbesc pe la spate, ia uite, aia are sau ăla are. Trebuie să fiți un pic atenți. Nu mai spuneți ceea ce faceți. Nu trebuie să mai spuneți dumneavoastră ce faceți dumneavoastră, ce afaceri, ce bani vin și de unde vin, pentru că aici sunteți plini de dușmani care vă vede ce faceți și așa mai departe. Haideți să vedem ce sunt. Și avem, păi au de ce dușmanii să vă vorbească, pentru că aici avem un 10 de monede. Iată că în săptămâna ce va urma veți avea o satisfacție din punctul de vedere financiar. Poate că unii dintre noastre vă luați o casă frumoasă și atunci normal că dușmanii nebunesc. Ăștia sunt oamenii, nu avem ce să facem. O abundență în săptămâna ce va urma din punctul de vedere financiar. Sau poate că dumneavoastră aici, dacă nu este vorba de dușmani, împreună cu luna din arcana majoră, poate că vă gândiți, este o săptămână în care vă stresați și poate că aveți de primit o sumă de bani mai importantă și nu știți dacă o primi sau, nu știu, sunteți așa un pic cu niște insomnii, dacă nu este vorba de dușmani, cum să rezolvați și cum să primiți dumneavoastră acești bani. Vin banii către dumneavoastră, poate că un pic mai încet, dar vine o sumă destul de importantă. Se pare că cu finanțele aveți aici o satisfacție împlinită din punctul de vedere al banilor. Ei vin încet, dar sigur. Dacă vorbim de o sumă de bani ceva mai mare, poate că mai comunicați aici, mai vorbiți, dar sigur veți rezolva această problemă foarte bine pe planul financiar, dragii mei. Haideți să vedem pe dragoste ce apare, puterea din arcana majoră. Iată că unii dintre dumneavoastră renașteți din propria cenușă, ca să zic așa, și cu această putere poate că mergeți mai departe. Dacă unii dintre dumneavoastră ați trecut printr-o despărțire, să zic așa, nu știu, sau ați avut o perioadă mai conflictuală în ceea ce privește relația, viața personală, fie într-o căsnicie, fie într-o relație. Aici avem puterea și parcă lucrurile o să evolueze mult mai bine. Dacă sunteți persoane singure, sunt șanse să cunoașteți pe cineva în acest semn zodiacal al leului, care reprezintă aici clar, sau poate dumneavoastră, prindeți o putere, ceva, nu știu. Pentru că avem energia doiului de bâte și aici apare că sunteți într-o așteptare, poate că așteptați un personaj în viața noastră să vină și de ce nu să vină în această săptămână către dumneavoastră. Dar voi mai pune două cărți peste puterea. Avem aici pajul de monede, care vine omul ăsta clar, vine cu o ofertă, vine, poate chiar acest personaj cu care dumneavoastră sunteți în relație, să zic așa, are totuși și ceva bănuți sau poate că va aduce un cadou, adică nu este un om simplu, cum îl văd eu aici. Și judecata din arcana majoră. Vi se va face dreptate într-o relație. Clar, lucrurile vor fi pozitive și încă o dată mă repet, persoanele ce sunteți singure, divinitatea vă va face dreptate în săptămâna ce va urma să cunoașteți pe cineva nou în viața dumneavoastră. Dacă cumva aveți un proces de partaj, atenție, ați divorțat, ați terminat și aveți ceva legat de partaj, veți câștiga. Pentru că aici apare judecata și apare fiind pe relație, prin puterea dumneavoastră și ceva legat de o monedă, de acest paj de monede, de acest valet de monede, se pare că până la urma urmei eu aș putea să vă spun că veți câștiga. Divinitatea vă va face dreptate să se facă o dreptate corectă, să se împartă în mod corect, egal, cum doriți dumneavoastră să înțelegeți.
Frumos, bine și pe dragoste, după cum văd eu. Să vedem pe sănătate ce apare. Avem aici iar un valet de cupe. Văd aici că pe sănătate nu văd probleme în săptămâna ce va urma. Poate chiar văd o recuperare în săptămâna ce va urma. Poate că primiți un tratament foarte bun care vă va pune pe picioare, ca să zic așa. Și avem aici și un as de cupe, dragii mei. Nu văd probleme pe sănătate în săptămâna ce va urma. Din contră, văd o revigorare. Dacă unii ați avut ceva probleme de sănătate sau poate că ați fost un pic răciți, și faetonul din arcana majoră. Nu văd probleme pe sănătate. Eu nu văd. Ceea ce aș putea să zic că din punctul de vedere al sănătății mai degrabă ar avea de-a face cu o călătorie. Și pot să vă spun în felul următor pentru unii dintre dumneavoastră: dacă ați trecut printr-o problemă de sănătate, nu știți cum vă veți simți în săptămâna viitoare, sau mergeți la un medic să vă spună dacă într-adevăr puteți pleca într-o călătorie pe care dumneavoastră o doriți. Și este vorba despre o călătorie mai îndepărtată, cu avionul, undeva mai departe. Și o să vă spună că puteți pleca liniștiți, fără niciun fel de problemă. Cam asta văd pentru dumneavoastră, dragii mei, în tarotul acest minunat Rider-Waite pentru săptămâna 2-8 mai 2022. Eu văd lucruri bune. Acolo pe planul profesional ceva aveți un pic de tras, dar acel 10 de bâte arată că se încheie acea problemă, acea epuizare și veți începe lucruri mult mai bune. Veți găsi oportunitatea începând cu ziua de marți și o să vedeți că lucrurile vor fi mult mai ok, se vor clarifica așa cum doriți dumneavoastră. Haideți să vedem acum și surpriza cărților normale pentru săptămâna ce va urma. Să vedem aici ce mesaje au cărțile pentru dumneavoastră pentru săptămâna 2-8 mai 2022. Haideți să vedem ce lucruri, ce schimbări, ce situații, ceea ce apare. Ați văzut că eu asta am să vă spun și să vedem ce avem aici. Un pic am supărat. Ori aici această carte vorbește despre o problemă de sănătate. Lacrimi în așternut, eu pun o boală, o problemă de sănătate. Poate că unii, nu știu, nu vă simțiți foarte bine, atenție să nu răciți, trebuie să fiți un pic atenți. Da, este vorba ceva legat de o problemă de sănătate, după cum văd eu aici. Ceva cu sănătatea. Poate că ar trebui să mergeți la un control, cei care nu prea vă simțiți bine, dar să știți că este pe bucurie. Deci nu vă faceți probleme, că până la urma urmei primiți veste cu bucurie. Dar dacă nu vă simțiți bine, este bine să mergeți să vă faceți niște analize și să primiți tratamentul corespunzător. Da? Haideți să vedem mai departe citirea mai detaliată. Mai sunteți într-un conflict cu cineva, aveți o problemă, vă văd aici cu o discuție, cu ceva legat de niște bani. Nu știu, ia veți să fiți voi atenți. Ori aveți de dat niște bani cuiva, ori cineva are să vă dea niște bani și nu știu, văd aici 4 dame. Atenție la o ceartă, dragii mei, în săptămâna ce va urma, la o discuție mai aprinsă, nu e neapărat cu lacrimi, dar ceva legat de la niște bani, legată de un bărbat de tobă. Ori poate că cartea mai poate spune că dumneavoastră ați lucrat undeva și nu vi s-au dat bani, sau nu vi se dă bani atât cât ar fi trebuit, sau cât știți dumneavoastră. Ceva este o problemă aici și văd o ceartă, o discuție un pic mai aprinsă, ceva legată de niște bani. Haideți să vedem mai departe. Niște lacrimi legate de o despărțire. Nu, aici cărțile vorbesc aici, cărțile normale, ceva legat de niște oameni de stat. Dragii mei, dacă dumneavoastră aici aveți ceva de rezolvat cu niște acte, cu ceva, sau după cum văd eu aici, așteptați o veste legată de niște bani din haina de stat, solicitarea unui credit sau
nu știu, este un pic cam pe lacrimi. Ceva mie nu-mi place aici, ceva legat de o sumă mai mare de bani. Mare atenție în săptămâna ce va urma, ceea ce spun cărțile normale aici, pentru că, nu știu, vă văd cam supărați ceva. Eu cred că voi ați dat, ce simt eu, ați dat niște bani cuiva, ori nu vă dă banii, nu știu, ori ceva nu vă dă cât ar trebui. Nu știu ce aveți dumneavoastră aici. Sunteți un pic supărați pentru un dar mai mare. Sau poate că, nu știu, nu prea văd de ok aici. O bucurie, dar mai durează. În casă, în așternut, o beție, poate că veți avea în săptămâna ce va urma, să mergeți undeva, să fiți undeva invitați, dar mai spre sfârșitul săptămânii, cum văd eu aici. Nu știu, aveți grijă la ce tranzacții faceți în săptămâna ce va urma. Cartea avertizează și cărțile normale pentru că voi sunteți cam supărați. Dacă vreți să faceți o tranzacție, s-ar putea să nu vă iasă. Pentru că apar niște lacrimi și apare o discuție aici, ceva legat de niște bani, de o vânzare, de cumpărare, nu știu, dacă cineva v-a spus că vă cumpără ceva, s-ar putea să se întoarcă, să nu mai vină, pentru că apar niște lacrimi întemeiate pentru darul ăsta. Dar nu cred asta, nu știu, eu totuși văd cu totuși altceva. Că cineva are să vă dea niște bani care dumneavoastră i-ați dat la o pereche de oameni, poate fi un bărbat de tobă cu o femeie cu ochii verzi sau albaștri sau de ghindă și vă supărați, nu știu, nu primiți banii la timp. Este ceva aici care mie nu prea îmi place în cărțile normale, clar. Nu. Vă supărați unii legat de niște bani, doar dacă, atenție la ceea ce spun, dacă aveți de primit niște bani de la cineva, doar așa, sau dacă cineva v-a promis, nu știu, o sumă de bani, dar n-are cum, pentru că aici nu avea de ce să vă certați. Voi aveți un conflict legat de niște bani cu cineva. Ați dat niște bani cuiva, încă o dată, nu vreau să repet de 10 ori, dar vreau să fiu destul de clar în ceea ce văd și nu o să vă dea banii. Deci doar așa, asta nu înseamnă că tuturora nu o să aveți bani sau nu rezolvați cu bani. Aici clar există un conflict de ceva timp. A zis că vă dă banii de pași, nu vi-a dat, că deja ați avut o amânare, v-a supărat un pic și iată că și în săptămâna ce va urma veți avea din nou amânare și nu o să vă dea bani. Și atunci vă veți supăra. Sau dacă aveți de luat de la o haină de stat, dintr-o bancă, da? Dintr-o instituție bancară, s-ar putea să vă dea o veste un pic cam înlăcrimată. Eu acum vă spun cum apar cărțile, pentru că nu vreau să vă mint și să vă spun că da, dacă nu e așa. Dar până la urma urmei, dați lacrimile astea la spate, știți cum e, banii se vin, ei pleacă. Până la urmă voi aveți o bucurie întemeiată la o vreme de seară, mai spre sfârșitul săptămânii. Eu vă spun ce vorbesc cărțile normale, da? Poate că aici nu vă regăsiți, ci vă regăsiți în tarotul general pe care le-am făcut, depinde fiecare cum. Aici, până la urma urmei, veți fi invitați undeva la o vreme de seară, plecați spre sfârșit de săptămână, atenție, la un drum întemeiat, văd aici o pereche de roșu cu bărbat brunet de ghindă, veți pleca undeva la un drum. Pentru o beție, pentru o adunare, nu știu. Este cu o reușită. Și ceea ce aș putea să vă mai spun pentru unii dintre dumneavoastră în săptămâna ce va urma, că văd niște oameni de stat, 3 valeți cu bucurie pentru un act, dacă aveți de susținut un examen în săptămâna ce va urma, eu pe partea asta văd că veți avea bucurie. Veți avea o reușită pentru obținerea unui act. Aici poate că vorbim de permisul auto pentru unii sau dacă nu, de o diplomă sau știu eu ce aveți dumneavoastră de ce examen pentru ce anume, sau un act, mai poate fi vorba și despre un act pe care îl veți obține, poate o viză pentru un drum mai lung, deci legat de un document. Dacă nu este examen, poate că aveți ceva de rezolvat cu un document în săptămâna ce va urma. Dragii mei, cărțile normale, cam asta a vrut să vă transmită, cam asta a fost mesajul pentru dumneavoastră. Acum, să dea Dumnezeu să nu fie ca mine, să nu vă certați, să primiți și banii pe care i aveți de primit, pe care i-ați împrumutat, dar e cam cu cântec aici. În rest, văd bucurie pe examen, văd o beție la sfârșit de săptămână. Poate că aici vedem cărțile normale, vorbește și aici avem și această energie a doiului de bâte, că voi așteptați ceva, să vi se dea ceva. Și poate că dacă este vorba de bani,
veți avea o discuție. Să știți că cade și în temei. Când cade în temei, chestia asta este ceva în familie. Că ați dat unui frate, că ați dat unei cumnate, că ați dat unei surori, că e din partea soțului, că e din partea noastră, nu știu. Dar ceva vor fi niște conflicte. Cam asta a fost citirea. Eu vă pup, vă doresc să aveți un început de săptămână minunat alături de cei dragi dumneavoastră și să dea Dumnezeu ca totul să fie până la urmei bine. Eu zic să nu vă certați, știți cum se zice, într-un conflict se spune în felul următor: vorba dulce, mult aduce. Încercați să rezolvați amiabil doar dacă vă regăsiți în această situație. Dacă nu, poate că n-am văzut eu bine și să fie totul bine. Vă pup, oameni frumoși, și numai bine vă doresc!